Oameni buni și bine v-am găsit la un nou vlog. Aici o să facem episodul 2. Kendama versus Fidget Spinner versus Slime. Ok, putem începe. Așa, aceasta este Kendama. O să o punem pe Spike. Vă arăt. Uitați. Bine, nu prea o pot pune pentru că am bila mare. Kendama. O să încercăm să punem și pe base cap. Hop. Pe base cap nu pot pune. Mi-am prea mare bila și sunt mici pupele. Asta nu e, doar până să primesc de ziua mea Kendama originală, în fine. Cu asta am terminat. Următorul este slime-ul. E lipicios. E super lipicios, nu mă pot juca cu el. Îl vedeți. Să zici că sunt moci. Uitați. M-am jucat și cu acesta și acesta este Fidget Spinner. Așa. Hop. Fidget Spinner. Ok, cam atât o fac și cu acest vlog, deci nu uitați să dați un like, să vă abonați, să scrieți comentarii foarte frumoase și vă rog să scrieți în comentarii ce v-a plăcut cel mai mult. Kendama, slime-ul sau... Deci, Kendama, slime-ul sau Fidget Spinner-ul. Eu zic că mie cel mai mult mi-a plăcut Fidget Spinner-ul. Deci, cum am spus, nu uitați să dați un like, mare like, să vă abonați. Aveți 3 secunde să dați un like. Dacă nu ați dat, nu știu pentru ce trăiți. 1, 2, 3. Ok, cam atât a fost cu acest episod. Ne revedem în curând la un alt vlog. Pa, pa!